că a primit într-adevăr câteva lucruri din partea doamnei Geta, însă după câteva zile le-a cerut înapoi, spunând că ea are nevoie de aceste haine. Alte cadouri nu a primit, din contră ar fi plecat cu mai multe lucruri care nu îi aparțin din casă. Repet ceea ce am spus și ieri, perdeaua pe care nu am mai găsit-o, alte tacâmuri, dar și haine pe care doamna le-ar fi păstrat în casă încă de pe vremea când era ea tânără. Adi, Mirela, înapoi la voi. Mulțumim foarte mult, Doina. Doamna, dar câți ani au copiii cei doi băieți? 18 și 29. Deci sunt majori amândoi? Da, doamna Mirela, și eu i-am căutat cu mâncare, cu bani. Dar de ce i-ați lăsat decât ca să-i căutați? De ce i-ați lăsat? Dar unde trebuia să merg cu copiii eu dacă eu nu mai am unde să stau? Și ei râde de mine că nu am acoperiș deasupra capului. Păi dumneavoastră n-ați avut o casă unde ați făcut cei patru copii? Casa unde am divorțat de soțul meu, s-a trecut soțul meu pe casă și eu am rămas pe străzi, cu chirie, da. cu... Da. Bun, mergem, deci, așadar, mergem la ce a spus Doina, da? Da. Doina, ați văzut că a spus despre fosta dumneavoastră soacră, că de fapt dumneavoastră erați cea care veneați înapoi și vă rugați de Marian să vă împăcați. Că după aia plecați iarăși la o zi și ceva și vă răzgândeați, că i-ați luat haine, că i-ați luat bună. Pot să vă dovedesc câte numere de telefon, el mă telefona tot timpul să mă duc să mă împac cu el. Imediat, vă rog frumos, dacă vreți imediat. să vă uitați. Fiica dumneavoastră mi-a sunat foarte supărată că vrea să intervină. Amanta spune că nu a, ca să zică, suficient de multe. Deci hai să vedem cu care începem. Nu, trebuie să fiu atacată de ei acum. Stați așa un pic. E dreptul lor să-și dea punctul de vedere, că dumneavoastră ați venit prima în emisiune să acuzați, adică nu ele. Acum trebuie să-i dăm și lor dreptul la replică. Cu cine vorbim? Cu presupusă amantă? Ne auziți? Doamna Dați Doina? că trebuie să fie cu... Nu doamna Doina, doamna Doina e sora. Presupusă amantă, zic. Care cu vocea distorsionată. Dacă e cu noi, să ne spună. Dacă nu, Roxana, ești? Elena, da. Roxana. Doamna e presupusă. Păi da, am zis să nu-i dăm numele. El a dat doamna... Gata, este. Hai, l-a dat doamna, dar să nu dăm noi. Da, doamnă, bună ziua din nou. Ce mai voiați adăugați? Să spune că sunt minte. Minte cu nerușinare. La ce? Minte cu nerușinare. La tot ce spune. Eu nu cunosc acel bărbat, n-am vorbit niciodată de asta lui, nu știu despre ce vorbește femeia asta. Nu cunosc pe mine. Eu am o familie de 40 ani și căsătorită cu soțul meu. În 40 ani, dacă nu știam lucrurile, eram despărțită de soțul meu. Doamnă, eu pot să vă cred că ați intrat aici fără nicio legătură și că totul este nu știu ce, o invenție, dar dacă lucrurile sunt adevărate, eu vă spun că se poate afla. Adică dacă dumneavoastră ați dat mesaj și ați dat mai multe mesaje și acestei femei și lui Marian și dacă mai comunicați și pe Facebook sau pe WhatsApp, se află, doamnă, de-aia zic că mai bine, vedeți cum faceți, dacă aveți ceva de ascuns, poate e mai bine să... Ok. Nu am doamna Mirela, spus absolut nimic. Nu știu ce vrea să-mi iasă de la mine cu final. Eu nu știu ce vrei să-mi iasă de la mine. Nu, eu nu vreau, doamnă, că nu vă cunosc. Doamna a zis de dumneavoastră. A zis că ce vrea doamna de la ea. Ce vrea doamna. Păi nici noi nu înțelegem, vrea să ne arate ceva pe telefon, stați acolo că vine lângă dumneavoastră. Vine chiar acum lângă dumneavoastră, da? Ia să vedem ce vreți să ne arătați. Este numărul lui concubinul meu, Marian, și numărul dânsei. Să arătați-mă de aici? Da, aici. Ce, la WhatsApp? Da, la 12. Conferință? 9 iulie 23:51. Ce? Ce e acolo? Avem așa, 320 în coadă numărul lui Marian, 789 numărul dumneavoastră. Pe același număr au sunat-o și colegii mei acum, pe doamna presupusă amantă, cu 789 la final? Da. Da. Deci, doamnă, ce caută numărul dumneavoastră de telefon la 12 noaptea în conferință, cum ar veni pe WhatsApp? E un apel pe WhatsApp. Pe 9 iulie. Și mă jigneam. Dar Adrian s-a și discutat în acea conversație. Este un apel care cred că a durat 22 de secunde, așa pare. Așa, 022. Deci pe 9 iulie se face acest apel la 23:51 și pare să fi durat 22 de secunde dacă... Da, s-a făcut o conferință. Da, și este o conferință făcută de către numărul 320 în coadă Marian, ca și în această conferință participă și 789 doamna de la telefon. Auziți-mă, am sunat eu la acel număr, eu am dat de Nu, ați răspuns dumneavoastră.
răspuns. Doamna Mirela, Da. m-a sunat el pe WhatsApp în seara respectivă și a apărut și eu în același timp cu el și mă jigneau amândoi că... Da, e conferința aia, așa se cheamă, nu? Sau cum se cheamă când intri mai mult într-un grup? Doamna, știți ce se întâmplă? Poate dumneavoastră, nu știu dacă ați știut sau nu, dar domnul Marian v-a băgat în conferință, practic. Dar Marian, de ce are Marian, doamnă, numărul dumneavoastră de telefon? Stați un pic, este ea aici, tu mi-a dat mie pe WhatsApp. Deci, de ce are Marian numărul dumneavoastră de telefon? Uitați aici numărul care este blocat și nu știu cum să recuperez mesajele care le-a trimis, că ea m-a blocat și mi le-a șters, nu știu, cu poza ei. De ce vă duceți la femeia asta, în loc să mergeți la Maria și să-l întrebați de ce v-a băgat în beleaua asta, de unde are el numărul dumneavoastră de telefon și... Păi da, dar el nu cunoaște, are un telefon. Poate-s vecini, sunteți vecini acolo, doamnă, cu Marian ăsta? Da. Păi la câte sate e, doamnă? Nici vecină nu e, nici Doamna nu e la cunoaște. 90 de kilometri de Marian, din Vișina la Mogoșani. Stați un pic, Deci doamnă, și cu deja ce ajunge, lucrurile... doamna din Mogoșan la Vișina? Cu ce ajunge? Cu taxiul, din Cu Bești. taxiul? Da. Doamna, Adică... Acum... la poliție, eu luam de până la mea dat și mergeam cu el și s-am mai zis chiar o săptămână. Doamnă, e foarte mare coincidența ca domnul Marian de la 22 de kilometri distanță de dumneavoastră să aibă numărul fix al dumneavoastră. Știți asta, nu? Adică doar vă spunem. Da, nu înțeleg, dar eu nu știu ce ipotăsuni care are numărul meu de telefon, eu de-a numărul meu de telefon la acești oameni. Eu nu-i cunosc. Dar doamna, ați vorbit aici pe telefonul GT, ați vorbit cu numerele astea două. Am vorbit eu pe telefon. 22 de secunde ați vorbit, da, se vede în telefon. Suntem cu telefonul aici, se uită Adrian, colegul meu. Eu am avut un mesaj cu această femeie. Nu, ați avut un apel telefonic cu această femeie din platou și cu domnul Marian. Pe data de 9 iulie, doamnă. Nu, domnul Marian v-a apelat pe dumneavoastră. Să dar vă dumneavoastră explicăm. când ați plecat, doamna Geta, din casă de la Marian? Am plecat în ianuarie, m-a bătut din cauza lui sora mea. I-a furat numărul de telefon din telefonul meu al lui sora Și mea, a sunat-o? Doina de 61 de ani,